bună. Îl mișcă Minecraft. Și vede, ia uitați-vă ce interesant. Vedeam ce e litra. Nu. Și salut. Ne ducem, hai să ne ducem încolo. Cine ăla? Nu, fugi. Moară. Ăla Herobrine. Nu. Vai. Ai. Asta chiar că e Herobrine. N-avea să vină să te ușire. Mi-a dat un pic de level. O să construiesc o casă în timp. Uite ce căsuță frumoasă am făcut-o. Hai să mă duc o dată. Ce? Da, fugi! Fugi aici? Nu. Nu îmi place asta. Am murit. Ce-i rău? Ce, așa de greu? L-am omorât. Macan. Așa, punem armura de aur. Pentru că să ne trebuiască. Acum luăm mașinile și creeperii și ne ducem. Ce interesant, ia spune mai mușnică. Păi, mamă, dar ce? Am pus mașina. Normal. Hai să dăm tata să pun o leacă de pau. Și bă, nu mă amâna. Ce să facem? Unde e casa mea? N-avem diamante. O să trebuiască o leacă de timp. Trebuie să fac cum aici. Da, vreau să vă spun ceva. Ce mor, du-te, naiba, nu mă interesează ce faci. Du-te! O să... Dacă mă văd acum de pe Gamer Bine. Și acum am scris unde e cel mai local oraș. Și am trecut pe aici. Și nu vine să cred. Orașul. Și acolo mi arăta că era așa de fapt că nici nu o să ajung la el. Dar acum mai arată. Dar nu eram pe Game Mode, nu eram tot pe asta. Toate cască. Ce m-a pus mama aici? Pentru ce?
Și de să-l explorăm. Prima știu că să mă duc acolo. Pentru că e ceva bine dacă nu găsești aici. Dar poate să fie... Na. Da, trebuie să avem și cărbune mult. Să lăsăm un pic. Prima, hai să ne uităm aici ce este. Oh, bine, obsidian, putem să facem portal spre Nether. Acum o să trebuie să punem niște bărci aici. Și niște 3 blocuri de diamond. Și gata, ajungi. Are 18%, mamă. Acum. Nu funcționează încă asta. Nu. Nu știu ce să punem noi. Ceau, mă duc.